eveniment liberar, așa cum promisese Ioan Veoroșianu, damele metaforei, suntem în luna martie, nu? Suntem în luna martie, da. De creator, Cecconi, ați și văzut antologia, doamnele, prin da se exprima. Poetese, cât în cape, o selecție făcută de Ion Romeu Roșianu. Și o antologie care intră în ceea ce putem numi moda timpului. Am mai și spus, au loc până și simpozioane despre felul în care poetesele în literatura europeană, în literatura română, fac o carieră mai mult decât onorabilă. Sunt în curtea performanței. Bine ai venit, mulțumesc, Maria. Romeo. Va fi inclusiv o lansare, nu? Ce se pregătește săptămâna viitoare? Lansarea va fi în 30 și invit pe toți cei care ne urmăresc în 30 la Biblioteca Județeană de la ora 13. Însă alături de volumul acesta despre care vorbim acum, despre această antologie Damele Metaforei, unde sunt incluse 57 dintre cele mai bune condeiere din țară, sunt mai multe, dar vom vorbi și de criterii și de toate astea, pentru că cel care antologhează o lucrare își asumă ceea ce adună între coperți. E zona opțiunii și a subiectivității. Corect. Cel care... Tocmai de asta am și făcut... Deci nu numai că am selectat o seamă de femei, de scriitoare importante, dar le-am mai și departajat pe parcursul lucrării, în sensul că unele au 5 pagini, altele 7, altele 10. Ți-ai luat și marja de fugă, ca să zicem așa. Sigur. Introducând-o și pe Mariana Petrache la selecție. Da, și, domnule, eu am ales, n-o vrut, doamne. Nu. Eu am colaborat bine cu Mariana, cu care, de altfel, am făcut și cealaltă antologie sub amprenta de creator Prietenii Literare, care va fi lansată împreună cu aceasta în 30 la ora 13. Și cum e când faci o selecție a poemelor și a poeteselor din România, bine nu ieși. Și atunci e bine să ai în spate un zid de tipul, dom'le, eu le-am selectat, o doamnă a venit cu foarte greu. O zis nu. Bun, asta ai rezolvat-o. Păi nu este criteriul. Rezolvată. Nu este rezolvată, pentru că vreau să, deci, să rămâne puțin. Există scandaluri, există necazuri. O poetă pe care am inclus-o în Prietenii Literare și este o poetă bună, o poetă remarcabilă din Bistrița. Nu se regăsește aici. Iulia Pațiu, când a văzut că nu este aici, a făcut cu nervi, știi? Dar de ce nu sunt aici? Că o să-mi doresc să-mi cumpăr volumul, ca să înțeleg și eu de ce nu sunt inclusă. Ți-mi uite de aia, nu ești inclusă. Pentru că... Bun, noi nu vrem să înțelegem... Corect, da. Dar înseamnă că începi să ai presiune. Agi Melania Cristea de la Craiova iarăși avea supărări lei. Ea considera, dați-mi faptul că aparține minorității macedonene, că era imperativ necesar exilierea ei, care a fost o pată de culoare. Bun, fiecare persoană are convingerea, dacă nu este egal cu el însuși, acceptez, nici tu n-ai făcut criză de personalitate când nu ai fost inclus într-o antologie sau într-o revistă, nici eu și multe. Nici n-am știut că mai apar antologii sau, mă rog, deci, problema... Ori sunt foarte mulți care sunt vanitoși pe nimic. I-am dat două exemple, dar asta este. Dar problema e că sunt 57 de poetese, slavă Domnului, orice eroare, cu ghilimelele de rigoare, e justificată. Deci dacă lipsește o poetesă, dacă nu știu ce, nu sunt mai probleme, sunt 57 de din toată România, Marian, care scriu poezie din toată România de bună calitate și care se regăsesc între paginile unui volum, antologie, Damele Metaforei. Hai să vedem. Sunt 350 de pagini, Marian. Cum s-a născut ideea asta și cum ați pus-o? Mi-am dorit foarte mult, eu am și dezvoltat de altfel în cuvântul înainte al lucrării, am mers exact pe ideea aceasta. Dom'le, femeia, o gândilă, noi punem în ramă numai de Valentine's Day, de dragobete și, pe urmă, toată luna martie, mamă, ce osanale aducem. De ce ar fi să-i aducem femeia ăștia mereu osanale de rigoare? Pentru că
Și am vrut să desprind la capitolul ofrandă partea asta de creație a femeii, pentru că și femeile astea sunt mame, sunt neveste, sunt amante, sunt gospodine, fac piața și nu știu ce, și după ce termină cu toate celelalte delendicirile, creează. Când ceilalți dorm, ele mai fac ceva în masă. Mai au ceva de lucru, știi? Și se mai pleacă cu responsabilitate și asupra altui lucru. E, m-a încântat ideea aceasta și m-a încântat dorința care merge pe linia revistei noastre, pe linia Creator, de a acoperi toată România. Și atunci am pățit chestiuni de genul acesta. Spre exemplu, în Prietenii Poetice am avut-o inclusă, repet, pe Iulia Pațiu, plus o altă poetă de acolo, Mirela Orban. Pe mine mă interesa ca să am spațiu acum să acopăr toate zonele țării și atunci am avut de ales, apropo de clasamente. Deci, între una așa... Spune că e vorba de antologie națională. Este o antologie națională. Națională. De data asta nu merge pe regiuni. Nu. Este se renunță la conceptul ăla de prietenii între anumite zone. E o antologie de adevăratele. De adevăratele și eu am vânat vârfurile din județele, din toate județele țării. Nu avem cum, nici tu, nici eu, nici alții, să avem o relație perfectă în toate județele țării și să avem o evidență corectă, foarte corectă în toate județele. Nu există, asta e o chestiune recunoscută și care din păcate ține și de difuzarea defectului. Corect. Și atunci, în anumite județe, apar nume mai puțin cunoscute, altele aproape necunoscute, și am fost mai găduitor la capitolul calitate, dar n-am făcut concesii grave, tocmai pentru că voiam să acopăr și zona aceea. Ca să nu se poată vedea, ai văzut, a scos o carte numai cu ardelei, sau a scos o carte numai cu moldoveni. La noi se spune așa, nu? E scosă la Ceconi, în Baia Mare, bun. De cât spațiu beneficiază doamnele din... Din Baia? Păi, uite, o să fii surprins. Prima, Carmela Băințan, 5 pagini. Acum, uite, nu m-am gândit la chestia asta. Alina Narcisa Cristian, pe care noi am debutat o revista e creator, 5 pagini. Maria Foxe, pe care tot noi am debutat o necreator, ele trăiesc o grămadă de ani aici, dar n-au avut timp alții să se ocupe și de ele. Maria Foxe, 5 pagini, deci avem 15 pagini până acum. Așa. Uite, e bună întrebarea, că uite, nu m-am gândit. Lena Mic, care e de la SEI, 5 pagini, tot noi am debutat-o. Mariana Petrache, cealaltă antologatoare, și ea este cu 5 pagini, dar este din Sălaj. Mariana Cristina Popan, tot din Maramureș, cu 5 pagini. Deci avem până acum 25 de pagini din 450. Am vrut să fie incluse, reincluse aceste trei poete care sunt la început de drum, pentru că au nevoie de susținere, Marian, au nevoie de susținere și de promovare. Și este vremea care să se poată dezvolta armonios și din punctul ăsta de vedere, este vremea să iasă, cum se zice, la bătaie, într-un cadru concurențial, și în felul ăsta să-și facă autoevaluare, să înceapă să lucreze ele cu ele însă. Datele metaforei și o antologie menită să creeze emulație, nu? Ăsta este scopul vădit al lucrării. E de așteptat ca, dincolo de cele 57 prezente în antologie, să apară încă 50-100 de domeni care creează... Am cerere, ăsta fiind primul volum din seria Damele Metaforei, mi-a propus să fac și altul, în fiecare an, dacă ne ajută Dumnezeu, să scoatem un număr. Nu e obligatoriu ca partea din persoanele incluse aici să se regăsească și numărul ăla, pentru că nu e obligatoriu. Mi se pare absolut normal, că atunci nu mai are rost să scoți... Ai avut un an bun într-a de creație, te regăsești în antologiile din România. Da, dacă la noi nu am luat, poate să fie un an prost sau un an în care n-ai scris nimic și după aia vii și ai pretenția să le regăsești. Sigur, cu lucru cu scriitorii atunci când apar antologie, extrem de dificil. Așa e și ca bărbați. Nu-ți imaginezi că... Dar lucrez deja, este pregătit, te spun acum telespectatorilor, ca o premieră, am deja 47 de
poeți tot din toată țara, selectați pentru o antologie care am zis Așii Cuvântului, pe care vreau să o scot, că avem și noi dreptul, nu? Și să o lansăm de 5 mai, când este Ziua Internațională a Bărbatului. Bun, ne-am știut. Slavă Domnului că avem, avem și bărbații au o zi acolo. Da, măcar atâta. Bun, în popor se zice că Ziua Bărbatului este atunci cu cei 40 de mucenici când trebuie să bei 40 de pahare cu vin. Dar e versiunea rurală, să zic așa. Versiunea oficială este asta. Ei, eu aș vrea să rămân la unitatea acestor două lucrări pe care le lansăm în 30 la bibliotecă. Pentru că ele se întrepătrund. Așa. În luna martie avem pe de-o parte o lună, după cum se știe, închinată în totalitate femeii, cu cele două mari capete de post, să zic așa, 1 și 8 martie. Dar luna este asimilată ca o lună a femeii. E bine, tot în luna martie mai avem un lucru despre care se vorbește mai puțin, Ziua Internațională a Poeziei. E bine, mi-am dorit... Da, din păcate, așa, au trecut Ziua Internațională a Poeziei... În Baia Mare, absolut nebăgată în seara. În alte orașe, în alte județe, s-au punctat. S-au punctat, dar... S-au făcut mășteptări frumos. Totuși, minimal, Ziua Internațională a Poeziei ar trebui să... fie sărbătorită, așa cum e sărbătorită Ziua Teatrului, Ziua Mondială a Teatrului. Un oraș mai mic decât Baia Mare, Deva. Am vorbit cu Daniel Marian de acolo, un poet și un critic literar bun, pertinent. Sunt câțiva, inclusiv Ioan Maghi, și are prefață făcută de el la una din cărțile lui. Îmi spunea că acolo, la primărie, a inițiat cineva un proiect și a făcut o masă rotundă în care s-a vorbit, s-a citit, s-a recitat, s-au leșit televiziunile cu filmările de rigoare și după aceea, alături de consilier, primarul și nu știu ce, s-a stat cu poeții la o masă. La noi nu se putea face așa ceva. Că și așa, ăsta de la primărie... Eu cred că dacă îi întrebi... Nici nu știu. Nu știu cu avut loc Ziua Internațională a Poeziei. Știu. Tocmai de asta, Marian, mi-am dorit foarte mult aceste două cărți să apară, aceste două antologii să apară în luna martie. De ce? Pe de-o parte, prin prietenii literare, unde sunt și bărbați și femei, ne-am propus să punctăm Ziua Internațională a Poeziei și să atragem atenția asupra acestui fenomen, a sfidării lui de către autorități, poate a necesității ca să apară niște parteneriate clar între comunități și grupările literare. Și damele metaforei acum, în luna martie, am reușit să ne cadrăm în targetul dorit, pentru că e ca un corolar. La sfârșit de lună, când lumea nu... Bărbații uite să ne mai dea ghiocei sau mărțișoare. Doamne, bine că a trecut. Bine că a trecut ceva de genul ăsta. Noi venim și spunem, stați că vă mai cinstim noi odată și cu toate astea. Acum rămâne de văzut, pentru că invitația mea este provocatoare, vor veni mai mulți autori din țară. N-am eu șansa să-mi vină 57 de femei și cu încă 50 de bărbați și femei. Doar 12 persoane se regăsesc și într-o parte și într-alta. Deci nu am șansa să-mi vină 100 de invitați din țară. Însă, cu siguranță, cei care vor veni la lansare au să cunoască scriitori din alte zone ale țării. Și dacă aici... Bun, și oricum, ca și antologie, trebuie începută promovarea ei în segmentele revistelor naționale. Sigur. De literatură. Deci, n-au ele șansa să vină aici, dar au șansa să se confrunte cu... Deja la prietenii literare... Cronici literare și așa mai departe. La prietenii literare, care a trecut, a apărut la început, la sfârșitul lunii... Ba nu. Ba da. În 26 februarie a apărut, pentru că mi-am dorit foarte mult să voiam să o lansăm atunci de Ziua Internațională a Poeziei și până m-am zis, mă, să faci două lansări într-o singură lună, una după alta, n-are rost, mai bine facem una singură și le cuplăm pe amândouă. Vreau să zic că despre prietenii poetice care a apucat să ajungă la autori, pe care am apucat, am avut timp să o trimit la ceilalți colegi, la celelalte reviste literare, s-au scris, sunt deja 4 materiale, toate pozitive. Singura chestiune
parcă s-au vorbit între ei, pe care mi-au reproșat-o, a fost că nu am pus autorilor incluși și un CV-ul literar. Așa este, Marian, dar ei, dacă au susținere de la primării sau de la Consiliul Județean, își permit să se lăfăie în spațiu. Noi care facem prin demersuri proprii și numai Dumnezeu știe cum, am mers pe om în speranța că cititorul ne devine complice și accentuez acest lucru, speranța că el va merge pe urmă, că tot ai deschis tu la chiar la începutul volumului, înțelegi, la Mihaela Ionese, care este din Târgu Mureș și este o poetă excelentă, de lângă Târgu Mureș, mai bine spus, în speranța că după ce citește Marian Ilea despre Mihaela Ionese, îi place, dacă îi place, dă el pe Google-ul Evangheliei și află mai multe despre și lui, practic, dincolo de demersul ăsta informativ, cine e poetesa? Eu zic că e foarte interesant să citești un volum de poezie în care te întâlnești cu 57 de scriitoare din toată țara asta și îți faci o idee cam spre ce se îndreaptă o bună parte a poeziei românești. Este perfect adevărat și o să vadă oamenii între față că matizează. Pentru că văd că în sfârșit. Da, mi-am văzut ochelarii, da. În sfârșit nu trebuie să citesc eu. Corect. Ideea este că am în momentul de față o adevărată hartă a simțirilor, să zic așa, a tendințelor din scrisul feminin. Mă ajută foarte mult asta, că în paralel lucrez la un volum de critică despre numai și numai cu femei, dar ăla e o chestie mai departe. E cu totul altceva. Dar a fost îmbucurător să vezi cum abordează, cum scrie despre dragoste o femeie care se pare firesc să fie iubită și cu atât mai mult prețuită pe parcursul lunii martie. Este foarte interesant să vezi cum au același scâncet, bă, că nu m-ai iubit, că nu știu ce, aceeași lamentație. De 2000 de ani este o temă și tematică. Da. Iar temele... De 2000 de ani poezia se ocupă cu temele astea importante. Care sunt coloana vertebrală a vieții. Temele esențiale. De ce? Despre ce ar putea să scrie? Despre... roșiile de astăzi nu sunt așa de bune ca roșiile de ieri. Îți dau eu și scriitoarea de la noi, Limana Mureș, care scrie despre roșii și cum iese că e bună, dar eu n-am inclus-o aici. Asta roșii este... adică tomate. Da, tomate, da. Și îți dau exemplu, dar la fel am descoperit cu bucurie. Spre exemplu, l-am băgat în volumul celălalt, în de-algul timpului, știi că am publicat în revista noastră și pe Ioan Potop de aici, care scrie, eu am făcut două cronici la două dintre cărțile lui de-a lungul timpului, omul ăsta vine cu o chestie, un pariu fantastic al lui, la fel cum Barbilian a băgat în poezie conceptul de matematică, el vine cu conceptul de geologie, geodezie, de nu știu ce, că dacă nu ai cunoștințe minime în domeniu, nu înțeleg ce a vrut să zică poetul, vorba aceea. Și atunci el vine cu un limbaj, să zic așa, tehnicizat. Ei bine, Ioan Potop se va regăsi în volumul ăsta cu A și Cuvântului. Dar de ce l-am dat ca exemplu? Am regăsit poezie tehnicizată și la femei. Nu am crezut. Bine, tema aceea cu Dumnezeu, relația cu divinitatea, relația cu spiritul, este un fir roșu al cărții. Am găsit foarte multă invocare și evocare, că e una invocare, este altceva evocarea și invocarea, sunt lucruri diferite și oamenii să înțeleagă, a unor zeități antice. Și atunci este foarte interesant să vezi cum în același curpaj poeta vorbește despre Isis și pe urmă zice, Doamne, dar mă înțeapă inima, știi? Este o provocare să vezi, dar asta trădează cultură. Isis, vorbim de zeiță. Da, de zeiță, da, bineînțeles, bine, bună precizare. Este, spre exemplu, la ultima poetă inclusă după conform numelui, deci nu cea mai de pe ordine alfabetică. Da, am pus în ordine alfabetică pentru a scăpa și de alte discuții. Nu, că după aia ești o chestie de clasamente. Da. De ce sunt ultimul? De asta am pus în ordine alfabetică pentru a mai evita din potențiale discuții. Da. Daniela Voiculescu, spre exemplu, ea are un cult, am curat să pariez după ce am citit poezia, că are un cult pentru yoga, pentru India
pentru că la aia toate zeitățile și toate astea țin de mitologia hindusă, indiană, nu știu ce. E o altă provocare. E frumos. Deci nu face notă discordantă. Nu, nu. Face notă discordantă cu tot volumul. La fel, vei găsi poezie cu rimă, spre exemplu, de la Viorica Toacă Osipova, care este din Chișinău. O scrie cu aceeași ușură. Păi da, în volumul ăsta sunt incluse trei poete din Moldova, trei din Italia, două din Statele Unite, Marian, două din Belgia, două din Germania și una din Franța. Deci, sunt de fapt românce care... Da, sunt românce care trăiesc acolo, da. Ideea este următoarea, m-a ajutat foarte mult... E diferența între... Ai sesizat o diferență la scriitură între doamnele care trăiesc în afara da. României și cele care trăiază aici. Hai să vezi rolul prietenilor literare și mă întorc la întrebarea ta, pentru că îți întăresc întrebarea. În prietenii literare am inclus, printre altele, Lavinia, Lăcrimioara Iva, care ai văzut că i-am și scos ulteriorul volum, și Georgeta Șuda. Lăcrimioara Iva trăiește în Italia și Georgeta Șuda în Belgia. Mi-a plăcut cum au scris și le-am provocat și în momentul de față, în cadrul colecției E-Creator, care apare la Grinta, avem deja Lăcrimioara Iva, am și vorbit despre ea și chiar astăzi a intrat la tipar volumul lui Georgeta Șuda, pe care trăiește în Belgia, Cuvinte nerostite. Și la Lăcrimioara, eu spun, oamenii vor regăsi tema aceasta și mă întorc la întrebarea ta, la absolut toate cele care sunt din exteriorul țării. Starea de dor, Marian. Foarte multe, în foarte multe locuri acasă e scris cu A mare. Țara cu Ț mare. Această hiperbolizare știi foarte bine ce înseamnă. Și transpare ca un fir roșu toată povestea asta. La fel, aceeași temă o găsești și la foarte mulți poeți români din zona Harkov, Harghita Covazna, unde ei au starea de însingurare de, bă, parcă nu sunt în România. Și atunci ei vorbesc de țara mamă, de nu știu ce, dar tocmai datorită faptului stării de însingurare, de singurătate. Deci locul definește până corect, o parte din... Definește foarte mult. Deci aici, bă, foarte bună întrebare ta și îți mulțumesc că mi-ar fi scăpat să punctez acest lucru. Este pentru ele, dincolo de temele firești, dragoste, moarte, supărare cu nervii, primăvara, nu timp, nu știu ce, vin păsările, pleacă, na, cam toate poeziile, ele au asta, au dorul de casă. Se vede sentimentul ăla de dezrădăcinare, înțelegi? Ai senzația că trăiesc între lumi. Cum e, deci, între lumi, nu mai să zici? Dorul de casă, deci, oamenii care trăiesc aici și creează... Nu-l înțeleg. Creează în spiritul nemulțumirii faptului că-s acasă. Da. Corect. Cât te îndepărtezi, cu atâta dispare zona contondentă a locului în care tu trăiești. Păi, o știm foarte bine. Dacă ne aplicăm la nivelul solului, o să găsim foarte multe coși de semințe, chiștoace de țigare și hârtii rupte pe acolo, da? Dar dacă faci o fotografie dintr-un elicopter, mamă, ce frumoasă e Baia Mare. De sus este exemplul pe care îl dăteam. Dacă pui un pix aici, nu vezi nimic. Dar dacă îl pui la un metru mai acolo, mamă, ce bine vezi în întregul lui. Așa este și aici. Și este o temă foarte bună. Pe mine m-a bucurat și am ținut foarte ușor legătura cu aceste poete, pentru că pe o rețea de socializare există un grup cu numele Creator, prieten care îl place Creator, care s-a dezvoltat foarte bine. E-Creatorul este pe locul 12 în țară, între cele mai citite publicații de cultură și nu avem 2 ani de zile de când funcționăm, abia la sfârșitul lunii mai împlinim 2 ani de zile de când am dat drumul la versiunea online și la sfârșitul august vom împlini 2 ani de când am dat drumul la primul număr. Deci iată, în aproape 2 ani de zile. Deci s-a așteptat pe piață, ne-a așteptat de bine. Ne-a așteptat, dar s-a lucrat mult, Marian, s-a lucrat mult, a fost o nebunie. Mi-am întins antenele. Inclusiv o zonă de aia în care Probodul deja se cânta înainte de a apărea revista, e un lucru firesc într-un peisaj literar cu grupări, cu tensiuni, cu... Când a fost primul număr, făceam pariuri că nu o să mă aștept al doilea, că a fost un moft.
Când a fost al doilea... Dar să știi că așa se întâmplă cu orice revistă. Eu nu mă pot... Nu pot să înțeleg pe alții cum să se bucure de rău cuiva, să-și dorească... Dar nici măcar nu era rău, că rău era în imaginația lor. Da. Revista mergând și, de fapt, nu mergând, crescând, acum transformându-se într-un, aproape într-o editură, ea colaborând cu edituri deja consacrate în Ceconi, cu Transilvania. Bun. Avem Damele Metafore, lansarea peste o săptămână, da? Hai să citim. După pofta inimii să-ți alegi poeme cu diverse teme, da. Să vedem scrise de doamne care trăiesc aici sau care trăiesc în alte zone. La Hânăstei, care trăiește în zona aceea a ungurimii. Când poeții se ating, normal că ea scrie despre poet acum, nu poate să scrie despre poetă. Când îmbătrânești atât de frumos, poete, prin sângele tău sunt trei fergălii de iepe, mă întreb dacă îngerii sunt puși pe șotii și scutură norii de zăpezi, ori umblă Domnul veselind într-o caleașcă plină cu flori de cais prin livezi. Îmbătrânești atât de frumos, poete, cuvântul tău este tot mai sete, coboră în adâncuri după el fluturi și câtă sete, Doamne, câtă sete trece agale din lutul obosit până în ale primăverilor plete. Îmbătrânești atât de frumos, poete, în ape blajine și în inimi de fete, cere semnare aspre să-ți porți datul de a rămâne în veci bărbatul, cele care pe înserat se furișează în podul palmei să-ți lustrească întunericul și anii. Îmbătrânești atât de frumos, poete, tăcele și-au croit pe frunte cute, cireșele pe buze zadarnic încearcă pofta să ascundă. În trupul stingher iubirea crește și inundă o așteptare ce nu va mai rodi, dar dintre clipele ce nu se mai pot opri, greșel cel care îmbătrânește cel mai frumos, poete. Am ales-o pe asta pentru că este o poezie foarte bună, dar este o poezie în aceeași măsură care trădează nerevenirea la text. Sunt anumite accente dure în mijloc de vers, care forțează respirația și nu mai fluidizează discursul poetic. Te obligă atunci să nu mai urmărești ideea, ci să urmărești accentul dur, virgula aia care îți forțează. Nu înțeleg... deci este, vorbim aici evident de o poezie scrisă la prima mână, de un act inspirativ. Dom'le, am scris-o, am respirat și gata. La revedere. Deci, voi ați avut ca de mers inclusiv muncă pe text? Am preferat... Am comunicat cu autorii și am spus, dom'le, mai trimis 10. Așa. Nu am intervenit în text. Dovadă că și grafia este diferită. Sunt autoare... Sunt care scriu cu sunt sau alte cu sunt. Da. Bun, dar ambele formule sunt acceptate de la academie. Dar sunt altele care își dau titlul cu literă mică, sunt altele care scriu cu punctuație, altele fără punctuație. Deci le-am respectat asta. Tot ce am făcut a fost să comunicăm, să mai trimit 5, mai trimit 10, la revedere. Niciuna dintre ele nu știe momentul de față. Când a început? Păi mie mi-a venit ideea până avem întămasă carte. O lună de zile de transpirație continuă, o muncă asiduă, cu atât mai mare volumul de muncă... celor care sunt în antologie, cum le-ai resimțit? Toată lumea s-a bucurat. Din contră, repet, mi se pare proșul că nu am extins lista. Dar n-ai cum, după ce... Bun, știam 57... Deci, avem așa, Mihaela Ionese, Mioara Anastasiu, Liliana Andrei, Ana Ardeleanu, Carmena Băințean, Felicia Magda Bălănescu, deci repet, din toate zonele țării. Doina Bezea, Silvia Bitere, Ana Ardeleanu este din Evodar, Silvia Bitere din Constanța, Mirela Duma Bâlc, care trăiește în Italia, Ștefania Burnea, Maria Ciupotaru, Rodica Constantinescu, asta este din Telormanul meu natal, înțeleg? Cristina Geta Crețu, București, Laura Cristal, Ana Cesa Cristian de aici, Jeanne Crișan din Statele Unite, Aura Dan, Simona Grația Dima, care acum o lună a luat Marele Premiu la Festivalul Internațional de Poezie la Istanbul. Ai și din Alexandria?
N-am din Alexandria. Numai din Roșiori, da, pe... Din Alexandria, ba da, este. Este și din Alexandria. Este din Alexandria, da, da. Corna Dumitriu, Gabriela Enescu, o poetă foarte bună, de care am curat să pariez că se va vorbi foarte mult în următoarea vreme. Recent zilele astea și-a lansat o carte la București și va veni la lansare și îmi doresc foarte mult să o aducem o dată special să-i lansăm cartea aici. O carte foarte bună, scrie foarte bine. Tatiana Furdui, de la Vorona Botoșan, Daniela Gherasim, tot din București, Nicoleta Gherasim, Tamara Gorinciui, din Bălți, Moldova, Petronela Pope Ignat, Lăcrimioara Iva, ți-am zis, din Italia, Maria Ivănescu, Irina Lazar, pe care am premiat-o pentru volumul de debut, Rodica Maria, Elena Lupu, cea cu antologiile și un bun editor altfel, Maria B. Marica, care trăiește în Belgia, Elena Mich din Sein, Claudia Maria Mitră este de la Suceava, Angelina Nădejde, Dorina Omota în Franța, Mirela Orban din Botoșani, că acum nici eu nu mai știu pe de răspe toate de unde sunt, Viorica Toacă Osipova este din Chișinău, Geta Stampalade din Huși, Mariana Pătraș cu București, Mariana Petrache din Sălaj, Liliana Popa, București, și un foarte bun realizator de emisiuni la Radio România Cultural, Năstăsica Popa din Dobrogea, Maria Cristina Popan de aici, Emilia Arad din Italia, cred, da, Italia, Elena Săidăcaru din Belgia, Indira Spătaru, Statele Unite, Ligia Stan, dacă nu greșesc, Antonella Stoica din Germania, Georgeta Șuta din Belgia, Caterina Șerban, pe lângă Sibiu, Silvana Andrada Tacenco, premiată anul trecut pentru debut și apare acum încă o carte în cadrul colecției Creatorii, intrat ieri la tipar, eu tind spre fericire, o bucurie să descoper la poeta asta o evoluție, deci, care este firească, pentru că există și reversul medaliei și te-aș da un singur exemplu, cazul celebru în literatura română, Ioan Mureșan, care cu orice carte pe care a scos-o ulterior nu s-a mai ridicat la măreția volumului de debut. Și rămâne marele nostru. Cărțile sunt bune dacă le iei distinct una câte una, dar dacă le raportezi la cel pas de început, sunt sub acea condiție. Ori la Silvana, în pofida faptului că a debutat la 41 de ani cu cartea de anul trecut, într-un an de zile și-a însușit critica și autocritica și-a făcut și ea la revizie. Un volum mai bun. Menit să confirme debutul. Iar la fel, Irina Lazar, volumul care a ieșit acum, o carte foarte bună. Daniela Toma din București, Claudia Tomescu, uite, s-am uitat de Claudia Tomescu de la noi, deci 30 de pagini pentru noi. Ani Tutui din Statele Unite, Liliana Zmerea Văcaru, Franța, și Daniela Voiculescu din Pitești. M-a încântat să pot comunica cu foarte multă lume. Am semnat mult timp alocat calculatorului discuțiilor pe mail-uri, pe rețele de socializare. Bun, pe a fost înseamnă că o lună de zile crâncenă. A fost foarte crâncenă, Marian, dacă se poate spune așa, pentru că nu a apărut numai asta. În luna asta, martie, noi am finalizat de la jumătatea lunii februarie, am finalizat, de când am început asta, am finalizat Prietenii Literare, unde a fost un volum de muncă, pentru că e același număr de pagini, mai că acolo sunt autori mai puțin incluși, acolo sunt 50, aici sunt 57. Diferența este dată de spațiul pe care am găsit de cuvință să-l alocăm autorilor. Acolo sunt foarte mulți autori, câte 10 pagini. Aici sunt mai puțini autorii pe care, autoarele pe care le-am investit cu 10 pagini. E un element important, este un semnal pe care îl dăm pentru cititor. Mă, vezi că acele persoane au ceva în plus, pe lângă faptul că sunt incluse, dar au ceva plus. Este un foarte bun investiția în cultură și mai bun că să scrie în România literatură. Să scrie și poezie. Și se scrie de calitatea mare. Ceea ce e foarte bine, Damele Metafore vin să confirme ceea ce spun eu acum. Hai să încheiem cu 5 poeme. Având ochelarii deschide, o să alegi deschidem tot, la întâmplare. Tot ce scrie. Deschidem la întâmplare. Ca să nu creezi... Corect, da.
Asta e un poem deci în categorie... Deci întâmplarea se dovedește da. Nereușită. Da, la prima întâmplare. Uite, mănânce trecutul, Maria Ciobotariu. Cad în palma mâinii fulgi albi, stele nevinovate se transformă în rouă de lumină. Din neaua timpului alerg, desculță prin zăpadă, mănânce trecutul cu lacrimi de dor, te caut pe podul de gheață unde norii se unesc, sub acoperișul de cer, viforul șuieră. Se apropie amurgul, poteca se îmbracă în dantelă de promoloacă, zăresc pașii tăi obosiți sub licărul de stele. Mâinile, aripi nevăzute, se pierd în tăcerea nopții, mă așez pe prispa casei cu felinarul aprins, încet ușa se deschide și totul e vis. Uite, Cristina Geta Crețu. Amintire. Toamna miroase a pământ întors, ardă rugii albăstrii, fumul și liniștea răstoarnă ochii peste umăr mă tulbură o amintire. O cioară a pierdut din glonț o nucă. Vreodată cineva va trece pe câmp, pe aceeași cărare întărită de pir și va căuta umbra nucului, fără să știe nimic despre frumusețea toamnelor de dinaintea lui. Soarele va arde rotund până păsare. Călătorie, stai măcar să văd de cine este. Adeaura Dan. Ninge. Fluturii albi și reci mă însuțesc în călătorie. În trenul șarpe șuierător ce aleargă în sincope, privesc cerul sineliu, mă plictisesc, mai bine citesc în palme bătătorite la dezăpezit. Trenul aleargă printre gânduri și fulgi albi și reci, iute în sincope, dizolvând fragmente de timp, fragmente de mine și ninge. Deci este o poezie de foarte bună calitate, o poezie de foarte bună calitate și mă cântă acest lucru. Descântec de orchidee, stai să văd cine este. Daniela Gheasă, tocmai o pomenisem. Descânt de orchidee ai decantat în mine, cu picuri presărate legate într-un mănunchi, ca într-un pastel ce cântă eterna sinfonie iubirilor criptate păstrate în rănunchi. Deci iată și poezie cu cadențe, cu tot, care e mai greu, este un gen abandonat, e mai greu de scris poezie cu rimă. Prin farmec de iubire alchimizăm pastelul și în glasurile noastre poema prinde duh, îmbălsămându-ne în dulci cântări de filomenă cu înălțătoare aripi purtându-ne în văzduh. Ne prindem și valsăm în hori de sânziene sub bolta luminată de astea din povești. Ne binecuvântăm ecoul cântărilor eterne unindu-ne în vecie sclipilor cerești. Deci, pentru mine o desfătare. Uite, Petronela Popei Ignat, că vorbeam, alta poetă din zona Miercurea Ciuc. Iubire. Colțul meu de cer, că tot ziceam că m-a captivat modul în care văd ele iubirea. Colțul meu de cer, atingând nemărginirea, mi-a așezat capul pe umărul tău în ploi de sărături fugare. Au zâmbit nori atunci, adunând curcubeie, și stele au nins în părul meu, când mâna ta caldă îl îmbrăștia în șuvițe de aramă. Și gândurile s-au prefăcut în cuvinte de dor, risipite pe pieptul meu dulce, ce îndeamnă la viață. Din sori a curs lapte și ai rânviat sorbind rouă, din cupa trandafirilor ce înflorise minuni de argint și cheamă cald alint din suflet ce-l simt frământând altă timp. Bineînțeles că există instinctul acesta matern. Sunt multe poete care și-au dedicat poeme copiilor și chiar și ea, Petronela, că găsește a fiului meu, Tudor Valentin. Este bun. Este... 5 poeme din, 5, din creația... Din 300, din 400... 5-7 de poetese. Da, din 350 de pagini. Antologie, Damele Metafore, Ioan Romeo Roșianu, coordonator împreună cu... Mariana Petrache. Mariana Petrache, se face dreptate. Care va veni la lansare și... și care va răspunde de toate nemulțumirile cu care orice antologie o creează într-un peisaj literar, evident și în ăsta românesc. Cam atâta pentru astăzi. Întâlnirea cu poezia va avea loc săptămâna viitoare, la fel, întâlnirea cu antologia și cu o saină de doamne, care probabil că vor fi doamne și doamne de doamne, vorbim de damele metafore, doamne care se regăsesc în antologie. Așa că vă așteptăm la Biblioteca Județeană în data 30, la ora 13. La ora 13 va fi o sărbătoare a doamnelor poeziei românești. Maria Mina, Ioan Romeo Roșianu, vă spun, rămâneți în continuare alături de noi.
cam atât la ora de cultură de astăzi. Trebuie să le dea. Câteva lume. Păi el și pe el, mă. Cine știe? Cine, mă, că nu te-ai. Mă puteți, mă poți lăsa la TV, să las camera? Să o las aici? Să las camera la TV, știi? Bine, mă, ce fac? Interesant, am spus. Scriitorul este amoral. Da, da. Lumea nu face diferența între ce înseamnă amoral, imoral și moral. Nu. Asta a spus-o doar ceva. În afara moralei, știu. Deasupra... Da, dar lumea mariană... Pentru că e scriitorul, nu omul. Omul e și el de tot cum poate, suvremul. Marian, este suvremul, dar aș da un exemplu pe care aș vrea ca toți cei care le urmăresc să-l înțeleagă. Dom'le, toată lumea știe că Eminescu, când era rupt în fund, vai mama lui, la începutul vieții lui, a lucrat la timpul. Dar nimeni nu poate să spună acum oricât de bun ar fi, decât dacă este un istoric care a scris neapărat monografia... Iașului, să spună cine era primar atunci, cine avea cea mai mare stație de trăsuri, cine avea cel mai mare han, cine era deputat, senator sau cel mai bogat din Iași. Nu, dar istoria a reținut faptul că Eminescu a lucrat la timpul. Tot așa... Paradoxal e că dacă citești jurnalistica lui Eminescu, sunt mii de pagini, nu a apărut. Este condamnat de dezamată. Te întâlnești și cu primarii de atunci, pentru că le rupeau urechile. Era un editorialist absolut incredibil, Eminescu. Neiertător. Noroc că ne putem întâlni cu primarii de atunci citindu-l pe Eminescu acum. Singura chestiune. Eu nemurit ca să... Ori primarii din zilele noastre nu înțeleg întotdeauna să-i sprijine pe creatori. Asta este bucla pe care vreau să o fac. Este nedrept că scriitorii și așa ne chinuim să ne scriem, opera, numai noi știm în momentele în care alții dor sau chefuiesc, noi stăm. Vin și ne arată cu degetul. Pe tine că te duci la bodegă, pe mine că nu știu ce crâșmă mă duc, că nu știu ce. După ce vom muri oameni buni, stați liniștiți, o să rămână prozele dar astea, de ce să muri? Cărțile astea. Dar nu avem niciun interes să murim oameni buni. Deocamdată am avut un interes să prezentăm două evenimente literare de importanță națională. Asta am și făcut. Trăim în continuare. Săptămâna aialaltă ne pregătim să lansăm două apariții la... De ale e creatorul. Da. Și sperăm să vină oamenii să ne vadă de aproape ca să înțeleagă de ce suntem prețuiți și de alții. La biblioteca. Pot să-și anunță. Cred că vine... În data de 30, la ora 13, vom lansa două antologii, că tot am vorbit de ele. Antologiile Prietenii Poetice, 50 de bărbați și femei puse în aceleași coperți, 350 de pagini. Zicem noi un clasament al principalelor condeieri din țară la momentul de față și totodată un volum pe care l-am gândit să-l scoatem în luna martie și să-l lansăm până la sfârșitul lunii martie, pentru că exact ieri a fost Ziua Internațională a Poeziei. Și a doua antologie este Damele Metafore, vreo 60-70 de poete, vreo 400 de pagini, pentru că toată luna martie e a femeilor și ne-am dorit foarte mult să scoatem o antologie, un volum de nișă numai cu femei. Să cinstim cu adevărat femeia care e și mamă, și iubită, și amantă, și gospodină, și lucrează, și nu știu ce, și seara sau când mare timp cu ajutorul Dumnezeu mai și scrie. Oameni buni, cam atât pentru astăzi. Eu am Romeo Roșianu, Marian Ilea, vă spun, rămâneți alături de noi și împreună cu literatura.